Salutare, dragi, înainte să încep, aș vrea să vă arăt un canal foarte interesant și anume canalul lui Roberto. Un canal de YouTube dedicat videoclipurilor paranormale. Ceea ce mi se pare extrem de interesant pentru că nu am mai văzut acest gen de conținut la noi în România de ceva vreme. Așa că dacă ești interesat de povești mai horror, aș putea spune povești mai de groază, te invit să intre pe canalul lui Roberto. Mie îmi place foarte mult conținutul lui, iar eu m-am abonat la canalul acestuia. Așa că te invit să o faci și tu, intrând pe linkul din descriere pentru a susține un tip care se dedică foarte mult episoadelor lui. Acum să trecem la clipul de astăzi. Semeți periculoși și misterioși, munții Bucegi sunt considerați în literatura cu preocupări în domeniul paranormal un adevărat pol energetic. De la tuneluri subterane până la guri de rai, cărări ireale și locuri foarte încărcate energetic, munții Bucegi suscită imaginația celor care le străbat potecile. Există o foarte bogată literatură de specialitate pe tema misterilor și a fenomenelor paranormale din Bucegi. Potrivit acesteia, munții Bucegi ar fi presărați de locuri misterioase, zone foarte încărcate energetic, unde aparatura se declanșează singură sau oamenii resimt simptome ciudate, portaluri prin care oamenii dispar și apar în alte locuri, la foarte mare distanță. Despre Bucegi se mai spune că sunt presărați de tuneluri subterane de 10 de kilometri, dar și de locuri în care oamenii se vindecă miraculos datorită apei vii și a gurilor de rai. Salutare, dragilor, și bine v-am găsit la un nou episod pe canalul nostru de YouTube. Astăzi m-am hotărât să dezbat un nou subiect legat de descoperiri incredibile care au avut loc în România. Iar astăzi ne vom aventura puțin în zona munților Bucegi și vom vorbi despre apa vie, tunelurile secrete, portaluri, guri de rai, poli energetici puternici. Nu uita de asemenea să-mi scrii în comentarii și ce părere ai de aceste lucruri. Consider că munții Bucegi sau de fapt în sine munții Carpați au astfel de locuri unde se întâmplă lucruri mai ieșite din comun? Chiar îți aștept răspunsul în comentarii. Nu uita să te abonezi și să apeși pe butonul de like dacă vrei să mai vezi astfel de episoade. Acum haide să trecem la materialul de astăzi. Și începem cu rețeaua secretă de tuneluri și triunghiul de aur al Daciei. Una dintre ipotezele care suscită cel mai mult imaginația amatorilor de misterie din Bucegi este cea a existenței unei rețele de galerii subterane în interiorul Bucegilor. Teoriile merg de la o rețea care comunică pe sub pământ cu piramidele din Egipt, până la existența unei baze secrete pe care nimeni nu ar trebui să le cunoască sau tuneluri construite de civilizații extraterestre care monitorizează atent tot ce se întâmplă pe pământ. Tunelurile ar fi cunoscute de un număr foarte mic de persoane încă de pe vremea dacilor, când acestea aveau fie un rol strategic, fie ascundeau un tezaur. Cei care s-au ocupat de măsurători spun că există galerii care comunică prin munte cu Retezatul și Hrarăul din masivul Ceahlău. Pe aceste vârfuri ar fi fost, la fel ca pe vârful Omu, sanctuare care împreună formau triunghiul de aur al Daciei, datorită energiilor impresionante de mari care s-ar regăsi în acele trei puncte. Continuăm cu secretul din tunelul Izvor care leagă Prahova de Dâmbovița. Construcția celebrului tunel Izvor care ar lega județele Prahova de Dâmbovița prin masivul Bucegi a început în 1913. CFR a aprobat atunci cu acceptul regelui Ferdinand construirea magistralei Târgoviște-Pietroșița-Psinaia, iar varianta cea mai scurtă era prin munte. Așa s-a decis spargerea masivului Bucegi în zona Păduchiosu pentru a scurta distanța dintre Morăieni și Sinaia. Primul război mondial a asistat lucrarea în 1914, aceasta fiind reluată abia în 1938 și abandonată din nou. În 1941, trupele germane de ocupație au reluat construcția cu cel mai rapid ritm de până atunci, dar finalul războiului a însemnat și terminarea lucrărilor, nu și a lucrării. În partea dâmbovițeană a tunelului au fost realizați 480 de metri, din care doar 100 de metri au fost betonați. Dacă s-ar fi construit până la capăt, ar fi avut 20 de kilometri și ar fi fost cel mai mare tunel din România. Nu se cunoaște nici până ziua de astăzi adevăratul motiv pentru care a fost închisă această gură de tunel. Circulă însă o serie de legende locale, potrivit cărora Siguranța Națională ar fi fost invocată de autoritățile de atunci, dar și
faptul că nemții aveau îngropat aici o locomotivă unică în toată Europa, iar tehnica nu trebuia să intre sub nicio formă pe mâna rușilor. În 1985, două echipe de la securitate au detonat intrarea. Unele voci spun că regimul a vrut să ascundă faptul că în retragere nemții au executat 100 de localnici care lucrau la tunel. Alții spun că singura rațiune a fost cea a siguranței, întrucât doar o parte era betonată. Și continuăm cu Sfinxul și Babele, misterele care înconjoară ciudatele stânci. Sfinxul, stânca cu chip de om, stârnește un interes enorm pentru pasionații de mistere. Un megalit antropomorf situat la peste 2200 de metri altitudine a fost numit astfel după asemănarea sa cu Sfinxul egiptean. Geologii pun formarea sa pe seama eroziunii eoliene, dar internetul este plin și de teorii fanteziste, care spun că dacii ar fi sculptat megalitul sau că acesta ar fi de origine extraterestră. Teoriile și-au originea în faptul că Sfinxul ar fi cel mai vechi dintre simbolurile noastre sacre, existând și pe vremea regatelor dacice care îl venerau pe Zalmoxis. Alte povești spun că între Sfinxul din Bucești și Sfinxul din Egipt ar exista un tunel al timpului, tridimensional, un culoar energetic. S-au făcut inclusiv presupuneri că Atlasul din mitologia greacă este vârful Omu din Bucegi sau Prometeul lănțuit de o stâncă de pe același vârf, iar Babele niște altare ale unei vechi civilizații. Și continuăm cu piramida energetică. Un alt fenomen legat de Sfinx care adună în fiecare an pe 28 noiembrie sute de persoane este piramida energetică. În acea zi, pasionații de fenomene paranormale spun că razele soarelui construiesc la apus o piramidă energetică în jurul chipului sculptat în piatră. Condițiile pentru piramida magică formată de raze aurii ce luminează straniu se formează doar în data respectivă, iar apariția are rol tămăduitor pentru cei care ajung în zonă în această zi specială. Există și un număr de persoane care s-ar fi vindecat datorită piramidei, iar aceștia se întâlnesc în fiecare an pe 28 noiembrie, considerându-se aleși. Și încheiem cu Gura de Rai, locul magic unde oboseala dispare brusc. Diverse teorii susțin că în zona vârfului Omu se află așa numitul centru al pământului, locul unde s-ar face legătura între cer și pământ. Considerate guri de rai în tradiția românească, astfel de locuri alungă oboseala ca prin farmec, învălesc corpul uman în energii pozitive și vindecă anumite boli. Gura de rai ar fi amplasată pe drumul dintre cabana Omu spre peștera. Un loc similar a fost identificat și pe o pantă pe platoul Bucegilor, din apropierea Sfinxului. Aceste locuri ar fi caracterizate de o anomalie magnetică atipică, zonă care are efecte benefice asupra organismului uman. Cam atât a fost, dragilor, și în materialul de astăzi. Sper că v-a plăcut foarte mult. Dacă da, nu uitați de like, share și evident de subscribe, pentru că mă ajută foarte mult. Nu uitați să-mi răspunzi la următoarea întrebare. Tu crezi în aceste lucruri misterioase care se întâmplă în munții noștri dragi ai României? Chiar îți aștept răspunsul în comentarii. Nu uita că mă găsești și pe alte platforme, ai totul în descriere, ne auzim cu alte episoade și mult succes în absolut tot ceea ce faceți! Thank you.